În august 1914, pe câmpurile din Belgia, la Mons și la Le Cateau, comandanții germani au trimis rapoarte înapoi la Berlin, în care descriau ceva ce nu puteau explica logic. Spuneau că britanicii aveau mitraliere ascunse peste tot, că fiecare tranșee mică era apărată de cel puțin 10 arme automate, că focul era continuu și imposibil de penetrat fără pierderi catastrofale. Nu era adevărat. Nu era nicio mitralieră ascunsă. Era o singură pușcă cu repetiție manuală, în mâinile unor soldați antrenați să tragă 15 focuri precise pe minut, fiecare. Germanilor le era greu să creadă că oameni cu puști puteau trage atât de rapid și atât de precis. Dacă urmărești până la capăt, vei înțelege nu doar de ce Lee Enfield era cea mai rapidă pușcă cu bolt din istoria armamentului, ci și de ce o armă proiectată în 1895 a continuat să fie folosită în conflicte reale timp de peste 100 de ani și de ce povestea ei are un final în locuri pe care nimeni nu le-ar fi bănuit la început. Să înțelegem mai întâi cum arăta lumea pușcăriților la sfârșitul secolului al XIX-lea. Toate armatele mari ale lumii echipau infanteria cu puști cu bolt, adică cu un mecanism de zăvorâre acționat manual printr-un mâner care se rotea și se trăgea înapoi pentru a extrage tubul ars, introducând automat un cartuș nou din magazie. Procedeul era universal. Diferența era în detalii, în geometria boltului, în unghiul de rotire, în distanța de cursă a mânerului. Și aceste detalii, aparent minore, produceau diferențe de viteză semnificative. Pușca germană Mauser-Gewehr 98, adoptată în 1898, era poate cea mai precisă armă din categorie. Mecanismul ei de bolt necesita o rotire de 90 de grade a mânerului, urmată de extragerea completă a boltului pe o distanță de câțiva centimetri înainte de reintroducere. Era o mișcare precisă, controlată, dar lentă. Un trăgător bun cu Mauser atingea 10 până la 12 focuri pe minut. Pușca americană Springfield model 1903 era similară, cu aceleași limitări de viteză. Lee Enfield Short Magazine Lee Enfield, SMLE cum era abreviat, adoptat oficial în 1904, funcționa altfel. Designerul James Paris Lee introdusese un principiu de bolt cu zăvorâre la spate, nu la față cum era la Mauser. Aceasta schimba complet geometria mișcării. Rotirea boltului era de numai 60 de grade, nu 90. Cursa de extragere era mai scurtă. Mânerul era plasat mai în față de celelalte puști, mai aproape de locul natural al mâinii drepte a trăgătorului. Combinația acestor trei elemente reducea semnificativ distanța și timpul pe care mâna trăgătorului trebuia să-l parcurgă la fiecare ciclu de reîncărcare. Era mai puțin de mișcat, mai puțin de parcurs, mai puțin de gândit conștient. Magazia SMLE conținea 10 cartușe, față de 5 la Mauser și 5 la Springfield. 10 cartușe. La un trăgător antrenat care trăgea câte unul, 10 gloanțe înainte de reîncărcare. Și reîncărcarea, cu clipsuri de câte 5 cartușe introduse rapid, dura câteva secunde. Un trăgător bun putea atinge 15 focuri precise pe minut în mod susținut. Trăgătorii excelenți, formați de armata britanică prin programele intensive de la School of Musketry din Hythe, Kent, puteau trage 30 de focuri pe minut în rafale scurte. Scrieți în comentarii dacă voi personal ați fi putut învăța să trageți 15 focuri precise pe minut. Da sau nu? Programul de la Hythe merită discutat separat pentru că explică jumătate din povestea Lee Enfield. O armă rapidă în mâinile unor trăgători nepregătiți nu produce mai mult decât o armă normală. Lee Enfield era rapidă, dar viteza ei era exploatată de oameni care repetaseră mișcările de mii de ori, până când deveniseră reflexe complet automate, fără consum de atenție conștientă. School of Musketry din Hythe funcționa ca centru de pregătire a trăgătorilor de elită britanici încă din 1854. Până în 1900, standardul de bază impus tuturor soldaților britanici era ceea ce se numea Musketry Test, un set de exerciții de tragere la distanțe diferite, în condiții diferite, cu note și cu consecințe pentru promovare dacă nu le treci. Soldatul britanic trăgea la 200 de iarzi, la 500 de iarzi, la 800 de iarzi, trăgea în poziție culcat,
în genunchi, în picioare, trăgea cu vizibilitate bună și cu lumină slabă. Nota la tragere era parte a dosarului militar și conta la avansare în grad. Nu era opțional și nu era tratat ca formalitate. Era o cerință fundamentală. Instructorii de la Hyde formau la rândul lor instructori care mergeau în regimente. Regimentele aveau proprii trăgători de elită, cu pregătire suplimentară, care formau coloana vertebrală a focului de infanterie în luptă. Ceilalți soldați trăgeau mai lent, mai puțin precis, dar cu toții trăgeau mai bine decât infanteria oricărei alte armate din lume în 1914. Era o diferență sistemică, construită pe ani de investiție în pregătire individuală, la o vreme când alte armate investeau mai mult în manevre colective și mai puțin în abilitatea individuală a fiecărui soldat. Armata britanică în 1914 era poate cea mai bine antrenată armată de infanterie din lume ca trăgători individuali. Nu cea mai numeroasă, nu cea mai bine înarmată în armament greu, nu cea mai experimentată în operațiuni la scară mare, dar ca abilitate individuală de a trage rapid și precis cu o pușcă, era de neegalat. Mons, 23 august 1914. Prima bătălie majoră a forței expediționare britanice pe frontul de vest. Aproximativ 70.000 de soldați britanici contra aproximativ 160.000 de germani. Britanicii erau inferiori numeric mai mult de 2-1 și totuși au rezistat o zi întreagă și s-au retras organizat, nu distruși. Germanilor le-au luat ore întregi să înțeleagă că nu există mitraliere ascunse, că era infanterie, că focul acela continuu era produs de oameni cu puști. 3 zile mai târziu, pe 26 august 1914, la Le Cateau, o situație și mai dramatică. Generalul Horace Smith Dorrien a decis să se oprească și să lupte cu spatele la un deal, cu forțe britanice epuizate după retragerea de la Mons, împotriva unor forțe germane superioare care avansau rapid. Scopul era să câștige timp pentru restul corpului expediționar să se retragă. A câștigat timpul. Infanteria britanică, cu Lee Enfield, a ținut pozițiile suficient de mult, a produs pierderi suficient de mari în atacurile germane și s-a retras ulterior fără colaps total. Le Cateau a costat britanicii 7812 de oameni morți, răniți sau capturați. A costat germanii cel puțin pe atât, probabil mai mult, din surse germane ale perioadei. Tehnica se numea Mad Minute, adică minutul nebun. Era o probă de antrenament standard britanică în care soldatul trebuia să tragă cel puțin 15 cefocuri pe o țintă de 30 de centimetri la 270 de metri în 60 de secunde. Cel puțin 15. Soldații buni trăgeau 25 până la 30. Recordul înregistrat, atribuit sergenților instructori de la Hyde, era de 38 de focuri în 60 de secunde, toate în țintă. 38. La 270 de metri, cu o pușcă cu bolt manual. Germanilor care supraviețuiseră Monsului și Le Cateaului le lua zile să explice superiorilor ce se întâmplase. Rapoartele contradictorii, unele spunând că britanicii aveau mitraliere, altele că nu, au creat confuzie la comandamentul german. Adevărul era mai simplu și mai descurajator decât mitralierele. Era disciplina de foc a infanteriei britanice cu Lee Enfield. Nu putea fi împiedicată prin tactici diferite. Nu putea fi copiată rapid. Era rezultatul anilor de antrenament sistematic, al unei culturi militare în care precizia individuală de tragere era evaluată și recompensată. Abonați-vă la canal și apăsați pe like. Poveștile acestea merită să ajungă la cât mai mulți oameni. Să urmărim acum Lee Enfield, dincolo de 1914, prin celelalte conflicte care i-au definit reputația și i-au testat limitele. Gallipoli, 1915. Condițiile de pe peninsula Gallipoli, cu dealuri abrupte, teren uscat și distanțe de contact uneori de câțiva metri, au creat un mediu specific pentru Lee Enfield. Soldații australieni și neozelandezi din Anzac Corps, cu pregătire de tragere similară cu cea britanică standard, au folosit arma în luptele de pe coastă și din dealuri, cu aceeași eficiență demonstrată pe frontul de vest. Dar Gallipoli a adăugat o dimensiune nouă, lupta de noapte, ambuscade în întuneric,
focuri de hărțuire la distanțe care varia de la 10 la 500 de metri pe parcursul aceleiași ore. Lee Enfield funcționa în toate aceste registre. Nu exista condiție de luptă din Gallipoli care să scoată arma din zona de eficiență. Mesopotamia, 1915 până la 1918. Campania britanică în Irak împotriva forțelor otomane, în zone cu climă extremă, cu temperaturi de peste 50 de grade Celsius vara, cu nisip fin care pătrundea în orice mecanism, cu umiditate mare lângă Tigru și Eufrat și cu praf uscat în deșertul din vest. Lee Enfield a funcționat în aceste condiții cu ajustări minime de mentenanță. Comparativ cu alte arme din epocă, care necesitau uleiuri specifice și curățare frecventă în condiții extreme, SMLE era relativ tolerant la neglijare. Nu perfect, dar suficient de robust pentru campanii lungi cu aprovizionare logistică deficitară. Palestina, 1917 până la 1918. Campania generalului Edmund Allenby împotriva forțelor otomane în ceea ce era atunci Siria, Palestina și Transjordania. Allenby a combinat infanteria cu cavaleria și cu artileria într-o campanie mobilă care culmina cu capturarea Ierusalimului în decembrie 1917 și cu prăbușirea frontului otoman în septembrie 1918. Lee Enfield echipa infanteria care ținea presiunea directă asupra pozițiilor otomane. Era arma care câștigase teren, literalmente, în câteva sute de angajamente pe parcursul acestei campanii. Interbelicul a adus Lee Enfield în zone de conflict mai puțin cunoscute, dar la fel de reale. India de Nord-Vest, Waziristan în particular, a continuat să fie o sursă de conflict cu triburile Pashto, care refuzau autoritatea britanică. Expedițiile din 1919 până la 1920 și cele din anii 30 au implicat infanterie britanică și indiană cu Lee Enfield în teren montan dificil. Versiunea de bază SMLE rămânea aceeași, cu mici modificări de producție. Arma nu îmbătrânise în termen de eficiență. Concurenta sa principală, Mauserul german, era mai precisă la distanțe mari, dar mai lentă și cu magazie mai mică. Echilibrul de avantaje rămânea de partea Lee Enfield în condițiile reale ale majorității conflictelor. Cel de-al doilea război mondial a găsit Lee Enfield în situația paradoxală de a fi o armă proiectată în 1895, care echipa infanteria într-un conflict al anilor 1940. Armata britanică, australiană, canadiană, indiană, sud-africană și neozeelandeză mergea la luptă cu o versiune actualizată a aceleiași puști care fusese la Mons în 1914. Lee Enfield, numărul 4 Mark I, adoptat oficial în 1941, era o versiune modificată pentru producție industrială rapidă, cu câteva simplificări față de SMLE clasic, dar cu același mecanism de bolt și aceeași magazie de 10 cartușe. Precizia era ușor superioară față de varianta anterioară, datorită unor îmbunătățiri la mecanismul de ochire. Dunkirk, mai până la iunie 1940. Soldații britanici care se retrăgeau spre plajele din nordul Franței sub presiunea avansului german purtau Lee Enfield. Aruncaseră echipament greu, abandonaseră vehicule, lăsaseră artileria în urmă, pușca rămânea. Era ultimul lucru cu care nu te despărțeai, indiferent cât de haotică era retragerea. Africa de Nord, 1940 până la 1943. Condițiile din deșertul libian și tunisian, nisip fin, temperaturi extreme, distanțe de tragere care variau de la câțiva metri în luptele de noapte la câteva sute de metri în confruntările de zi pe teren deschis. Lee Enfield, în aceste condiții, se comporta consistent cu reputația lui. Un soldat din 8th Army, unitatea care l-a înfrânt pe Rommel la El Alamein în octombrie-noiembrie 1942, a descris într-un interviu postbelic că pușca era singurul lucru pe care te puteai baza absolut în nisipul acela, că tot restul, camionul, radioul, oceanii, putea ceda, dar Lee Enfield trăgea.
Italia 1943 până la 1945. Luptele din peninsula italică, de la debarcarea în Sicilia în iulie 1943 până la capitularea germană din mai 1945, au acoperit un spectru complet de medii de luptă, de la câmpii deschise la văi muntoase, de la orașe la păduri dese. Lee Enfield s-a adaptat la toate. Nu era cea mai bună armă în niciun context specific, dar era competentă în toate. Și în războiul modern, competența consistentă valorează mai mult decât excelența situațională. Monte Cassino, ianuarie până la mai 1944. 4 asalturi aliate succesive ale pozițiilor germane de pe linia Gustav, cu pierderi imense de ambele părți. Infanteria poloneză, britanică, americană, neozeelandeză, indiană și marocană, care a atacat dealurile din jurul Cassino, o făcea cu diverse arme, dar unitățile britanice și din Commonwealth aveau Lee Enfield ca armă standard de infanterie. Pe dealuri abrupte, în tranșee înguste, în luptele de control ale pozițiilor schimbate de mai multe ori pe zi, Lee Enfield era instrumentul de luptă de bază al celor care urcau spre fortăreața germană. Birmania, 1942 până la 1945. Poate cel mai dur mediu de luptă din întregul al doilea război mondial, junglă densă, umiditate la limita toleranței umane, distanțe de contact de câțiva metri, boli care decimau unitățile mai rău decât gloanțele inamicului, linii de aprovizionare care se rupeau lunar. Forțele britanice și indiene care luptau împotriva japonezilor în Burma aveau Lee Enfield. Arma funcționa în junglă. Nu perfect, nicio armă nu funcționa perfect în junglă, dar funcționa suficient. Există un incident documentat din bătălia de la Kohima, Nagaland, India de Nord-Est, în aprilie 1944, o luptă devenită legendară în istoria militară britanică. O garnizoană de aproximativ 1500 de oameni, incluzând personal de sprijin și civili înarmați, ținuse în loc timp de 2 săptămâni un atac japonez de aproximativ 15.000 de soldați. Distanțele de luptă erau atât de mici în unele sectoare, încât se lupta pentru controlul unui teren de tenis din curtea comisarului de district, literalmente câțiva metri. Lee Enfield, în aceste condiții, era tragică de eficient. Precizia la distanță scurtă, combinată cu capacitatea de a trage rapid și cu magazia de 10 cartușe, era mai mult decât suficientă pentru a produce pierderi majore în orice atac japonez care ajungea la câțiva metri. Kohima a fost eventual eliberată de forțe britanice venite din Imphal. Este considerată de unii istorici militari ca punctul de cotitură al campaniei din Burma. Lee Enfield a fost acolo pe toată durata asediului. Dar povestea nu se termină în 1945. Aceasta e partea pe care cele mai multe istorii o omit sau o tratează superficial. Coreea, 1950 până la 1953. Forțele Commonwealth, incluzând trupe britanice, australiene, canadiene și neozeelande, au participat la războiul din Coreea sub umbrela ONU. Echipamentul de infanterie era în tranziție în această perioadă. Americanii adoptaseră deja M1 Garand cu semifoc, cu 8 cartușe în magazie. Britanicii foloseau o combinație de Lee Enfield numărul 4 și primele variante din noul Lee Enfield L1A1 SLR, care urma să-l înlocuiască. În bătălica Imjin River din aprilie 1951, unde Brigada 29 britanică a ținut în loc zile întregi forțe chineze mult superioare numeric, Lee Enfield a tras din nou. Aceeași armă, altă generație de soldați, aceeași problemă fundamentală, cum supraviețuiești când ești depășit numeric, aceeași soluție parțială, foc rapid și precis. Malaya, 1948 până la 1960. Insurecția comunistă din jungla malaeziană, prima victorie a Marii Britanii în contrainsurgență în epoca postbelică. Lee Enfield în jungla malaeziană, în patrulele lungi și solitare prin vegetație densă, în ambuscadele pe poteci înguste, în contactele bruște la distanță de câțiva metri.
Veteranii campaniei din Malaya descriu Lee Enfield ca potrivit pentru condițiile specifice de luptă, cu o rezervă importantă. Jungla cerea adesea foc rapid la distanță extrem de scurtă, o situație în care diferența față de o armă automatică era mai puțin relevantă. Kenya, 1952 până la 1960, revolta Mau Mau. Lee Enfield în mâinile soldaților britanici și ale Kikuyu loial coroanei, în luptele din poalele muntelui Kenya și din pădurile de la Aberdare. Conflicte de gherilă în noapte, urmăriri în teren forestier, controale de perimetru. Arma funcționa, era fiabilă, era precisă, era rapidă, era tot ce trebuia să fie. Falkland, 1982. Acesta e capitolul care surprinde cel mai mult când este menționat. L1, A1, SLR înlocuise Lee Enfield ca armă standard britanică. Dar unele unități de rezervă și de sprijin din forțele britanice, care au recucerit insulele Falkland de la Argentina, au mers la luptă cu Lee Enfield, numărul 4 din stocurile de rezervă. O armă cu design din 1895, actualizată în 1941, folosită în 1982 într-un conflict real în Atlanticul de Sud. Soldații argentinieni aveau FAL, o pușcă de asalt modernă cu foc automat. Britanicii cu Lee Enfield în Falkland era o raritate, dar realitate documentată. Afganistan, 2001 și după. Aici lucrurile devin cu adevărat uimitoare. Luptătorii afgani, mujahedin, taliban, triburi diverse, au folosit Lee Enfield SMLE, originale din al doilea război mondial și din primul război mondial, în conflictele din Afganistan. Arme vechi de 80 sau 100 de ani. Proveneau din stocurile capturate de la britanici în diverse conflicte, din comerțul informal cu arme din Pakistan, din producție locală în atelierele din Khyber Pass, unde meșteșugarii afgani reproduceau Lee Enfield manual, piesă cu piesă, din memorie și din exemplare copiate. Lee Enfield produse la Dara Adam Khel, orășelul armurierilor din zona tribală din Pakistan, care imitau originalul britanic cu fidelitate surprinzătoare. Există fotografii din 2003, 2005, 2008, cu luptători afgani purtând Lee Enfield alături de AK-47. Cei mai bătrâni știau să folosească Lee Enfield mai bine decât AK, pentru că era arma cu care crescuseră, arma tatălui sau a bunicului, arma cu care tribul lor luptase de zeci de ani. Lee Enfield în Afganistan în 2008 nu era o curiozitate muzeală, era o armă funcțională, precisă la distanțe medii, cu mai multă putere de penetrare decât unele arme moderne de calibru mai mic. 108 ani după Mons, aceeași armă, alte mâini. Această longevitate extraordinară are o explicație tehnică dincolo de robustețea mecanismului. Cartușul 0,303 British, muniția standard a Lee Enfield, era relativ disponibil și continua să fie produs în diverse locuri din lume, inclusiv în Pakistan și India, decenii după ce armata britanică trecuse la calibru NATO. Disponibilitatea muniției e esențială pentru longevitatea oricărei arme. Lee Enfield continua să funcționeze atâta timp cât exista 0,303 undeva în apropiere. James Paris Lee, inginerul american de origine scoțiană care proiectase mecanismul de bolt al armei, nu a trăit să vadă longevitatea extraordinară a creației lui. A murit în 1904, în același an în care SMLE fusese adoptat oficial. A murit la New Haven, Connecticut, la 73 de ani, după o viață dedicată proiectării de arme. Nu a participat la Mons, nu a văzut Gallipoli, nu știa de Afganistan și nu putea ști. Dar a lăsat în urmă un mecanism care a funcționat în toate aceste locuri, o consecvență care depășește orice așteptare rezonabilă a oricărui proiectant. James Paris Lee, inginerul american de origine scoțiană, care proiectase mecanismul de bolt al armei, nu a trăit să vadă longevitatea extraordinară a creației lui. A murit în 1904, în același an în care SMLE fusese adoptat oficial. A murit la New Haven, Connecticut,
la 73 de ani, după o viață dedicată proiectării de arme. Nu a participat la Mons, nu a văzut Gallipoli, nu știa de Afganistan și nu putea ști. Dar a lăsat în urmă un mecanism care a funcționat în toate aceste locuri, cu o consecvență care depășește orice așteptare rezonabilă a oricărui proiectant. Un detaliu mai puțin cunoscut despre longevitatea Lee Enfield este că India și Pakistanul, după independența din 1947, au continuat să producă Lee Enfield la fabricile de armament proprii timp de ani buni. Ishapore, orașul din statul Bihar din India, adăpostea arsenalul Rifle Factory Ishapore, înființat de britanici în 1904 și moștenit de statul indian independent. Fabrica a produs Lee Enfield-uri în mod continuu timp de decenii după independență, inclusiv o variantă recalibrată la 7,62 ori 51 de milimetri NATO în 1962, numită 2A și 2A1, adoptată de armata indiană. India a luptat cu Lee Enfield în primul război indo-pakistani din 1947, în al doilea război indo-pakistani din 1965 și în războiul din Bangladesh din 1971. Aceeași platformă de bază, cu aproape 8 decenii de longevitate în serviciu activ. Pakistanul, la rândul lui, a continuat producția la arsenalele de la Wah, lângă Rawalpindi. Arme pakistaneze Lee Enfield au ajuns în mâinile mujahedin afgani în cursul conflictului din Afganistan din anii 1980, alăturate puștilor produse artizanal la Dara Adam Khel. William Ellis Medford contribuise cu țeava și cu sistemul de ghintuit la arma care urma să poarte numele Lee Enfield. Medford murise în 1899. Nici el nu a văzut mai mult din ce a produs. Enfield era arsenalul regal din Enfield, nordul Londrei, unde arma fusese fabricată inițial. Locul există și azi, transformat în altceva, dar cu o plăcuță comemorativă. Astăzi, în 2026, Lee Enfield original nu mai este arma activă în nicio armată regulată majoră, dar continuă să fie prezent în competițiile de tragere sportivă, în colecțiile private din toată lumea, în muzee din Marea Britanie, Canada, Australia, India, Pakistan, Noua Zeelandă și din zeci de alte țări care au o legătură istorică cu arma. Un exemplar bun, în stare de funcționare, costă la licitații câteva sute de lire sterline. Un exemplar cu proveniență documentată din primul război mondial poate atinge câteva mii. În Canada, Lee Enfield a rămas armă de vânătoare populară în zonele rurale nordice, mai ales în provinciile Prairie și în teritorii. Calibrul 0,303 British e adecvat pentru vânatul de talie mare de la cerbi la urși. Fermierii și vânătorii canadieni care au moștenit Lee Enfield-ul tatălui sau bunicului nu s-au grăbit să-l înlocuiască cu ceva mai nou. De ce să înlocuiești ceva care funcționează? Există o întrebare pe care istoricii militari o pun uneori în legătură cu Lee Enfield. Dacă armata britanică ar fi adoptat o armă cu foc automat sau semi-automat în locul Lee Enfield la începutul primului război mondial, ar fi schimbat asta cursul conflictului? Răspunsul onest e că probabil nu semnificativ, din mai multe motive. Muniția pentru arme automate era consumată de 10 ori mai rapid decât pentru puști manuale. Logistica nu ar fi susținut-o. Nici fiabilitatea armelor automate din epocă, în condițiile tranșelor, nu era adecvată. Lee Enfield era poate optimul posibil pentru ce se putea face în 1914 cu armament de infanterie individuală. Dar întrebarea rămâne interesantă nu pentru răspunsul ei, ci pentru ce dezvăluie. Dezvăluie că Lee Enfield, cu tot cu Mad Minute și cu toată viteza lui de foc, era totuși o pușcă manuală într-o lume care mergea spre arme automate. Era cel mai bun din ceea ce fusese posibil înainte. Nu a putut opri ce a venit după. Și totuși a tras mai repede decât toate celelalte din categoria sa. A tras mai precis decât se așteptase cineva de la o armă de masă. A continuat să tragă după ce toți cei care o proiectaseră muriseră. A continuat să tragă după ce imperiul care o adoptase dispăruse.
A continuat să tragă în deșert, în junglă, în munte, în tranșee de noroi și pe plaje de nisip, la temperaturi de -20 și la temperaturi de +50. Dacă o armă poate fi descrisă ca loială, Lee Enfield era loial. Nu din sentimentalism, nu din atribuire poetică, ci pur și simplu fiindcă trăgea. Trăgea în noroi, trăgea în nisip, trăgea în ploaie tropicală, trăgea după luni de neglijare, trăgea la prima apăsare când contase cel mai mult. Și continua să tragă ani după ce proiectanții lui muriseră, decenii după ce imperiul care o adoptase dispăruse, generații după ce soldații care o purtaseră la Mons se transformaseră în piatră pe monumente comemorative din toată lumea. Trăgea pentru că fusese proiectată bine și pentru că ideile bune nu au dată de expirare. Există o întrebare pe care istoricii militari o pun uneori în legătură cu Lee Enfield. Dacă armata britanică ar fi adoptat o armă cu foc automat sau semi-automat în locul Lee Enfield la începutul primului război mondial, ar fi schimbat asta cursul conflictului? Răspunsul onest e că probabil nu semnificativ, din mai multe motive. Muniția pentru arme automate era consumată de 10 ori mai rapid decât pentru puști manuale. Logistica nu ar fi susținut-o. Nici fiabilitatea armelor automate din epocă, în condițiile tranșeelor, nu era adecvată. Lee Enfield era poate optimul posibil pentru ce se putea face în 1914 cu armament de infanterie individuală. Era cel mai bun din ce existase înainte și asta, în contextul războaielor care l-au purtiat, a fost suficient să facă diferența de nenumărate ori, în locuri de pe 5 continente de-a lungul a mai bine de 100 de ani. Scrieți în comentarii cu câte cuvinte vreți, câte focuri pe minut credeți că puteți trage personal cu orice armă fără antrenament. Suntem curioși. Abonați-vă la canal, apăsați clopoțelul și ne vedem la povestea următoare.